Bine v-am găsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativei zodiei Taur, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii ianuarie. Dragilor, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, începutul de an pentru voi aduce așa la suprafață mai multe aspecte interesante din personalitatea voastră, cu atât mai mult cu cât guvernatoarea voastră, planeta Venus, în data de 3 ianuarie, se mută în zodia Pești, părăsește Vărsătorul și se mută în zodia Pești. Așadar, vor fi dezvăluite anumite chestiuni pe care le-ați idealizat, poate la partenerul de cuplu, sau, în cazul în care nu vă aflați într-o relație, poate că idealizați mult prea mult ideea de partener și de relație în sine, iar acest lucru vă face să pierdeți din vedere relația concretă care ar putea să se formeze în viața voastră. Fiindcă dacă constatați cumva că persoana la care visați nu reușește să se transpună în realitate, da? Parcă nu doriți să vă atașați de nimeni și de nimic, iar acest lucru, bineînțeles că vă poate ridica alte probleme, fiindcă singurătatea nu este o soluție pe termen foarte lung. Totodată, în intervalul 8-10 ianuarie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotiv, mai sensibili, mai conectați la emoțiile voastre și cumva
mai în contact cu tot ceea ce se află în interiorul vostru. Acest lucru va aduce la suprafață aspecte ale personalității voastre pe care poate nu le-ați conștientizat foarte bine în ultima perioadă, anumite dorințe, anumite nevoi pe care le aveți și de care nu v-ați mai ocupat așa cum ar fi trebuit. Este o perioadă în care se pot produce anumite rupturi la nivel social, în cercurile voastre de prieteni, de cunoscuți. Se pot produce anumite finaluri bruște, da? Puteți să rupeți anumite relații care au dăinuit de-a lungul timpului, iar acum, din motive, să spun cumva pur emoționale, ele pot lua sfârșit, iar acest lucru vă va afecta pentru că în interiorul vostru vă simțiți cumva nedreptățiți sau poate lezați de modul în care ceilalți reacționează în raport cu voi. Asta pentru că este posibil ca la un moment dat voi să nu fi fost foarte corecți cu prietenii voștri, colegii voștri, asociații voștri, cu persoanele cu care intrați în contact din punct de vedere al anturajului sau al contextelor voastre sociale. Așadar, acest lucru aduce cu sine anumite schimbări de dispoziție bruște și senzația aceasta că vă simțiți poate singuri sau abandonați, nedreptățiți, cum vă spuneam, neînțeleși. Cert este că a venit momentul să se facă dreptate, iar pentru cei dintre voi care vă știți cumva cu musca pe căciulă, știți că ați greșit față de anumiți prieteni sau cunoscuți din viața voastră, acum a venit momentul practic să plătiți nota de plată. De asemenea, poate fi un moment bun în care fie să călătoriți, fie să învățați o limbă străină nouă, fie să vă înscrieți la cursuri noi sau să vă ocupați mai mult de studii înalte. Cert este că este o perioadă bună pentru voi în care să vă dezvoltați, în care să evoluați, inclusiv din punct de vedere spiritual. Atâta timp cât există deschidere în această zonă, practic și lucrurile și ghizii, da? Și ghizii și ghidarea vor veni înspre voi, atâta timp cât există deschidere din punct de vedere sufletesc, dar bineînțeles și din punct de vedere psihic. Totodată este benefic pentru voi să acordați atenție modului în care acționați și reacționați, pentru că puteți avea tendința să fiți destul de impulsivi și de pripiți în acțiunile voastre, iar acest lucru să debalanceze relațiile cu partenerii de cuplu sau cu copiii, acolo unde este cazul. Deci încercați să fiți atenți la nivelul de nervozitate sau la modul în care gestionați momente de furie, de neputință, de frustrare, de tristețe, chiar în cazul în care acestea apar. Este benefic să puneți în balanță ceea ce contează mai mult pentru voi. A venit momentul să vă maturizați mai mult și să înțelegeți practic că acțiunile voastre au repercursiuni și mai mult decât atât, că acestea generează în jurul vostru fel de situații conflictuale, situații neplăcute și așa vă puteți trezi în postura în care să pierdeți și prieteni, cunoscuți, asociați, colegi, persoane importante din anturajul vostru, dar și persoane dragi, da? Pentru unii dintre voi aveți grijă ca nu cumva să vă supărați atât de tare partenerul de cuplu încât să se producă o ruptură, da? Chit că temporară, nu contează, se poate produce o ruptură. Deci trebuie să fiți cu mare băgare de seamă la modul în care vă gestionați emoțiile, la modul în care vă gestionați impulsurile. Totodată încercați să nu vă comportați ca niște copii răzgâiați în fața provocărilor vieții și a responsabilităților vieții. Căutați să vă exteriorizați, dar într-un mod matur și înțelept. Partea bună este că pe finalul lunii, mai exact pe data de 30 ianuarie, Uranus, care se află în semnul vostru zodiacal și care este în continuare în mers aparent retrograd, ei bine își va relua mersul direct, iar acest lucru va crea posibilitatea unor noi schimbări benefice și pozitive în ceea ce privește sistemul vostru de principii și valori, în zona stabilității materiale și emoționale. Puteți descoperi anumite activități care să vă pună în valoare creativitatea, talentele, aturile, în care să vă puteți exploata sau prin intermediul cărora să vă puteți exploata mai bine
toate aceste calități native pe care le aveți, astfel încât să cumva să vă sporiți și partea financiară. O lună încărcată pentru voi, prima lună din an vine cu destule provocări, dar totodată și cu oportunitatea și posibilitatea de a vă conecta mai profund la propria persoană și de a vă înțelege mai bine, de a acorda atenție nevoilor voastre și în special nevoii de dezvoltare, de evoluție, de a vă îmbunătăți propria persoană, de a vă perfecționa, da? Și de a vă cizela caracterul, astfel încât relațiile cu ceilalți să devină mult mai sănătoase și mai benefice atât pentru voi cât și pentru ceilalți, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Taur în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol. De această dată am ales oracolul care ne vorbește despre scopul nostru, având în vedere că este începutul anului, cu toții avem nevoie așa de ghidare și de o direcție. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje v-au pregătit aceste carduri, dragii mei. Ok, un mesaj a vrut să iasă, s-a întors și al doilea. Bun, wow! La voi a venit momentul pentru cei dintre voi care știți că nu faceți aceste lucruri, să deveniți mai preocupați de mediul înconjurător. Ai venit să protejezi natura și să înveți totul despre natură și animăluțe. Deci, dragii mei, zodia Taur este reprezentată de elementul pământ și este foarte ancorată în planul teluric, în planul material al vieții și de multe ori uită de aceste lucruri, tocmai pentru că este foarte cantonată în a obține chestiuni de ordin concret, de ordin material. Așadar, dragii mei, a venit momentul să vă gândiți mai mult la ceea ce este în jurul vostru, să protejați mai mult, să vă luați măsuri de prevenție, să învățați cum să deveniți mai responsabili în raport cu ceea ce vă înconjoară. Iar cel de-al doilea mesaj vorbește despre lumină și iubire. Scopul tău este să aduci lumina vindecătoare divină și iubirea în această lume. Iată ce mesaj extraordinar, da? Venus, care vorbește despre iubire, care vorbește despre creativitate, vă ajută să vă sporiți practic aceste calități și să le împărtășiți și cu cei din jurul vostru. Transformați-vă în lumină și ajutați-i și pe cei din jurul vostru, da? Prin a le lumina calea. Niște mesaje foarte frumoase pentru voi de început de an, sper din suflet să vă ghideze, să vă călăuzească. Și în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!